Salut, prieteni! Mi-a rămas și mie niște mozaic de la niște lucrări și nu l-am aruncat. Și m-am gândit să fac o tablă de șah. Nu este lipit, este pus doar așa. Aici pe margine o să vină un profil de inox. Ce vreau eu să vă cer așa ca părere, ca idee? Credeți că ar fi bine să pun kit alb aici și kit vișiniu aici? Sau alte culori? Există și varianta de gold. Voi ce părere aveți? Lăsați-mi și mie în comentarii ce părere aveți. Asta este pusă pe o altă placă de faianță și înainte să le lipesc am vrut să împărt cu voi ideea mea. Mie mi se pare ok, mi se pare frumoasă, să spun drept. Acum, la unii nu le place că e vișiniu, la unii, dar vișiniul ăsta duce un pic spre lemn. Eu zic că arată bine, așa s-a nimerit. Mai am și alte culori de mozaic, dar e cu sticlă, e cu... Și eu zic că ăsta se potrivește bine. Lăsați-mi și mie în comentarii dacă vă place.